Bună dimineața! S-a trezit dulceața. S-a trezit dulceața la cafeluță. Am mâncat micul dejun, am băut cafeluța și ne pregătim pentru a merge la piscină, sus, la etajul 51. Să vedeți noi cum e, facem poze, bineînțeles, că nu scăpăm de poze și... Am dormit foarte bine azi noapte aici. Bum, bum. Și după aia mergem până oraș să explorăm puțin, dar o să ne relaxăm puțin, 2-3 ore la piscină. Din nou la etajul 51. Am ajuns la piscină. Bineînțeles că sunt o grămadă chinezi pe aici care dansează, fac... Nu știu ce fac, dar e amuzant pentru ei. Facem și noi poze la Infinity Pool. Se vede super șmecher. Așteptăm să vină și soarele, că deocamdată e pe partea aia. Bineînțeles că apa e super rece, dar priveliștea e șmecheră. Etajul 51. N-am fost niciodată atât de sus undeva, mai ales la o piscină. Este un Infinity Pool. Acolo se văd turnurile Petronas. Acolo e turnul televiziunii, nu știu ce turn e. Dar ce frumos e. Uite, altă piscină acolo. Pe blocul ăla e un parc cu verdeață multă. Peste tot pe blocuri aproape sunt copaci. Uite, pe un bloc acolo, nu știu dacă vedeți, sunt niște palmieri. Super șmecher. Piscina e destul de mare. Se vede super mișto. Doar că e apa rece. E să te răcorești. Bineînțeles, mai stăm puțin aici. Nu știu cum să mai stăm, undeva la un sfert de oră, 20 de minute. După aia ne ducem să explorăm puțin orașul. Vrem să mergem lângă turnurile Petrona, să facem un poz acolo jos. Și apoi nu știu la ce parc mergem. Dar pe unde te uiți, bine că nu se vede pe cameră sigur, sunt piscine, e verdeață pe toate blocurile. Pentru că jos e prea multă aglomerație și nu au loc de piscine, bineînțeles. Dar în România nu o să vedem niciodată așa ceva. Pentru că, după cum v-am spus, constructorii români nu vor să facă facilități din astea pentru locatari, pentru că ar putea să se folosească de rooftop-uri și de penthouse-uri, să mai ia câteva sute de mii de euro în plus decât să facă o piscină sus. E totul pe profit în România. Aici se mai gândesc și la facilități, la oameni. Și un apartament aici, un apartament în blocul ăsta, un apartament cu 2 camere, e undeva la 160.000 de euro. Un apartament cu 2 camere și ai sală gratis la etajul 50. Ai piscina asta gratis de dimineața de la 8 până la 10 seara. Ai pază, parcare. Ce trebuie mai mult? Sunt 6 lifturi la 160.000 de euro, 2 camere. În București găsești la 160.000 3 camere și nu ai facilitățile astea. Dar da. Și după cum v-am spus, în mijlocul orașului, mare teren de golf. Pun accent mult pe verdeață, chiar dacă se construiește atât de mult pe verticală. Ei pun accent mult pe să ai ceva verde, ori pe bloc, ori pe la balcoane, ceea ce e foarte șmecher. Bineînțeles că am ajuns și într-un parc. E inevitabil să ajungi într-un parc aici, chiar în mijlocul orașului, printre zgârienori. Parc frumos. Lumea e acolo la cafenea, a coborât din clădire de la birouri să mănânce. E o zi de vineri și
Și noi mergem spre Petronas Towers. Turnurile gemene Petronas. O atmosferă relaxată pe aici, relaxantă. Super mișto. Și în parc ai și piscină pentru copii să se răcorească. Copii în vacanță sau vinerea la ei să iese în parc ceva. Văd că sunt o grămadă de copii pe aici, prin parc. Impresionante clădiri. Până la urmă sunt atracții turistice, că nu prea vezi asta în fiecare zi. 80-100 de etaje. Foarte șmecher. Am intrat lângă Petronas Tower, într-un mall. Și după cum vedeți, astea sunt pentru anul nou chinezesc, toate decorațiunile astea. Au ăștia de toate de vânzare pe aici. Bineînțeles că mi-era dor de niște gogoși și am venit la Dunkin' Donut, care e foarte ieftin aici. Am dat pe 3 gogoși 13 lei. Adică undeva la 4 lei și ceva de gogoașă. Stați 2 secunde să bag și banii. Thank you. Ia uitați. Mi-am luat Bavarian Field, Triple Choc și Butter Gold Coin. Mi-am luat și niște șervețele. Și să mergem aici. Să vedem ce facem. Deci aici e un aparat în mall unde intri pe Instagram sau de pe telefonul tău să scoți poză. Vedeți? Super tare. Deci da, Petronas Towers, am citit acum, sunt cei care sponsorizează echipa de Formula 1. Au și o mașină expusă aici. Noi am trecut prin lobby-ul lor, pentru că pe aici e și intrarea în mall. Da, mulți bani, multă distracție. Acum ieșim din mall și ia să vedem unde am ieșit. Trebuie să mergem și la un food, la un street food ceva de genul ăsta. Dar până acolo avem de mers vreo 20 de minute. Ia să vedem cum se vede de aici. Uite, clădirea e plină de verdeață de sus până jos. Astea sunt Petronas Tower. Acum o să mergem cu metrou de suprafață. Este așa metrou care merge pe afară. Acum intrăm în el, să vedem cum e. Bineînțeles că e frig, la ăștia e aer condiționat în orice tren, dar măcar e bine, e răcoare. După 2 metrouri schimbate, 4 stații în total, am ajuns și la tot un cartier chinezesc, dar cu street food, doar cu mâncare în stradă. Hai să vedem cu ce ne mai delectăm astăzi. Uite, aici am întâlnit cel mai ieftin cocos. Cocos la 6 lei. Suc de trestie de zahăr 5 lei jumătate de litru. Apă de cocos 5 lei. 5 lei suc de passion fruit, 5 lei suc de lohango, habar n-am ce e. Ia uite puiul cum stă la rotisor acolo. De fapt aripile de pui. Hai să vedem ce au ăștia aici. Fructe de mare. De toate. Noi căutăm un restaurant să nu fie iute. Ca seara am mâncat niște iuțeli
și supă și orez, totul era iute. Am comandat acasă că n-am mai avut timp și nu am putut să mâncăm, pur și simplu nu am putut să mâncăm. Așa că o să căutăm ceva care are și ceva prăjit, fără sosuri, fără chestii de-astea. Gata, ne-am așezat la restaurant și am luat așa. Eu mi-am luat niște picioare de broască, că n-am mâncat niciodată, adică astea. Și porție mică costă 30 de lei. Fetele și-au luat niște... Stați așa. Fetele și-au luat niște shrimp. Stai că nu știu unde sunt. Shrimpi, mă rog, niște shrimp. O să vă arătăm. Eu mi-am mai luat rață din asta, roasted duck. Am luat și cartofi prăjiți și o bere mare. Prețurile sunt mici aici. Adică pentru un homar, nu un homar, un lobster, e 90 de lei. Un lobster. Adică e foarte ok. Homarul ăla cu clește e mai scump. Are 1 kg și e 320 de lei. Dar în rest, astea sunt scumpe și poți să-ți iei și porție mică, medie sau largi, mare. Deci e bine dacă vrei să încerci mai multe. Întrerupem această emisiune pentru că la masă Alina și-a dat seama că a plătit cu cardul, nu s-a uitat pe POS și în loc de 80 de lei pe 2 perechi de pantaloni, doamna de la casă i-a luat 220 de lei. După ce s-a conectat la net și a văzut în aplicația bancară că i-a luat 220, s-a uitat din nou pe tagurile de la pantaloni și a văzut că trebuia să ia 80. Așa că ne-am întors la magazin, fără ceartă, fără asta, frumos. Le-am arătat, uite că ați greșit. A durat 5 minute și ne-a dat 140 înapoi diferența. Deci aveți grijă când plătiți cu cardul să vă uitați ce sumă e pe POS pusă ca să vă ia bani. Că dacă nu vă uitați, ori e o greșeală, ori e intenționat, nu poți să știi pe la ăștia pe aici. Am revenit din nou la Street Food Market. V-am zis, eu aștept picioarele de broască și cealaltă mâncare. Gata, am venit la mâncarea noastră. Să vină mâncarea, să facem poză ca lumea. Deci astea sunt picioarele de broască. Am zis, nu? Asta e rața coaptă. Ce ai tu aici, mă? Salată cu noodle și fructe de mare. Salată cu fructe de mare. Spring rolls, creveți. Mai e ceva de atât? Și hai să mâncăm. Aia mea. Așa că hai să gustăm un picior de broască. Sau asta pare o coastă de broască mai mult. My friend, the calamar Coming. coming, ok. Da. Pui prăjit. Am luat și o bucățică. Nu știu ce am. Să văd cum e. Da, uite, asta e și chiar aripioară. E bun. Ce e prăjit e bun. Că nu mai avea cum să dea pe care. Da, are gust de pui. Să vedem rața asta nebună. Ia. Mă luăm niște crustă de asta. Uite cum se desfac. Bombă. Bun. Rața asta e coaptă, e bună. Hai să avem poftă și ne vedem după aia cu totalul. Și pe tot ce ați văzut aici o să plătim 330. 330 de lei pe toate fructele astea de mare. Ne-am săturat toți. A fost super bun. Bine, plus o bere, cred că e cidru ăla, o apă și un suc. Ieftin la ăștia și mâncarea bună. Bună dimineața! Am ajuns la Batu Caves. E un templu
în peșteră. E dimineață, am ajuns că nu e prea multă lume acum. Și intrarea e gratis la Batu Caves, toată lumea vine să o viziteze. E un templu, v-am zis, hindu, indian. Cam așa arată la intrare. Și noi o să ne plimbăm puțin pe aici, avem o oră, avem un ghid care ne-a lăsat aici și avem o oră de explorat. Mișto că sunt 247 de scări colorate pe care o să urcăm și noi. Și apoi o să ne ducă într-un tur prin oraș. Tot felul, bineînțeles, de chestii de vânzare pe aici. Da, peștera e și că e de vreo 4 milioane de ani. Dar templul s-a construit acum 100 și ceva de ani, prin 1852. A fost construită de un bogat negustor care făcea trade cu mătase, cu mirodenii. Acesta a construit templul pentru că avea bani. Religia hindusă, ca și creștinismul, cum este creștinismul la noi, are mai multe chestii în care cred. De exemplu, sunt împărțiți și ei la fel ca noi, catolicii, ortodoxi, și la fel sunt împărțiți și ei. Unii cred în obiecte, în statui, cum ar fi templul ăsta. Unii cred în Biblia lor, în cartea lor indiană, și alții cred în strămoșii lor. Acest templu a fost construit și ei cred în statui, în obiecte, adică. Statuia asta are 43 de metri înălțime, a fost construită în 2008, dar statuia originală, din câte știm, e o statuie mică de 50 de centimetri și aia a fost prima statuie a templului. Și asta e intrarea. Astea sunt faimoasele scări. Ele nu erau colorate înainte, erau normale, o culoare de ciment, dar de câțiva ani le-au colorat și arată mai interesant. E un degrade, așa, un curcubeu frumos. 242 de scări, parcă. Deci n-am scăpat de scări nici aici. Hai sus. Și ca în orice altă religie, există idioți care cred că dacă se chinuie pe scările astea să care ceva, de exemplu aia din spatele meu, are în bolul ăla niște lapte sau ceva de genul, și că dacă se chinuie să-l ducă până sus în templu, băiatul ăsta de cred ei în el o să-i ajute să aibă un an bun, o viață cu multă sănătate și așa mai departe. Acum câteva zile a fost și o ceremonie aici care a adunat 1,5 milion de oameni și că stăteai să urci scările astea vreo 45 de minute pentru că era super aglomerat. Și tot așa, să chinuiau în toate felurile să urce scările ca să-i ajute spiritul. M-am zis că sunt idioți și aici care cred că îi ajută spiritul, ceva în care cred ei. Unii au urcat în genunchi, alții au urcat în mâini ca să arate ei că să chinuie să ajungă în templu. Da, noi nu ne chinuim, noi stăm să ne odihnim, că nu ne ajută nimeni și urcăm sus. Și tot urcăm. Se pare că și aici sunt maimuțe.
Se vede frumos de aici de sus. V-am zis eu că ăștia care lapte pe cap, ca să-i ajute Dumnezeu. Uite, am găsit și eu, am cărat o cola până sus aproape. Poate, nu? A, și nu v-am zis. Sunt 242 de scări, parcă. Pentru că, bine, ei spun, ăștia de-au construit templu și ăștia înfocați cu religia lor, sunt 242 de scări pentru că, vezi, Doamne, literele din alfabetul lor sau nu știu cum naiba adunate dau o sumă de 242 de astea și de-aia au făcut 242 de scări. La ăștia mai realiști zic că e doar o coincidență, nu că au construit domnii ei atâtea scări, că atâta dădea suma alfabetului lor sau nu știu ce exact ce ne-a zis ghidul, că n-am înțeles foarte bine engleza lui. Da. Deci peste tot mai coincidențe, domne, în lumea asta. Legătură cu religia, bineînțeles. Hai, că am ajuns și noi sus. Am adus o cola la zeitate. Să ne ajute nou un an. Și cam asta e Batu Caves. O peșteră mare. O peșteră mare cu lilieci, normal. Nu e voie să fumezi aici. Hai să vedem prinăuntru ce e. Cam asta e înăuntru. O peșteră foarte înaltă. Are vreo 60 de metri, cred, înălțime. Un templu, bineînțeles. Cocoș în peșteră n-am mai văzut. Și mai sunt niște scări acolo. Am plecat de la templu minunat și am ajuns la Palatul Regelui. A fost construit acum câțiva ani, în 2011, și a costat vreo câteva sute de milioane de dolari. Aici încă își aleg regele prin vot, dar că e doar pentru, mai mult pentru stat, nu știu cum să zic. Că puterea tot e la parlament sau la asta. Că ai voie să intri în palat, dar doar dacă ești prinț sau regină sau prințesă. Sau dacă vrei să aduci bani regelui. Dacă zici că vrei să aduci bani regelui, te primesc. Da. Am ajuns și la punctul unde cele două râuri se întâlnesc din Kuala Lumpur. Adică astea două. Pentru că ce înseamnă Kuala Lumpur? Înseamnă Kuala, două râuri, și Lumpur înseamnă Muddy River, adică râu nămolos. Kuala Lumpur, două râuri nămoloase care se întâlnesc. Și exact astea aici sunt, unde se întâlnesc cele două râuri. Aici în stânga e și Piața Independenței, adică piața unde sărbătoresc independența. Ei au fost sub ocupație britanică până în 1957, până și-au declarat independența. Atunci au scăpat de britanici. Uite, aici e o clădire veche care arată cât de veche este Malaysia, Kuala Lumpur. Ia uitați. Foarte drăguț, foarte frumos. Băiatul ar mai vrea să ne ducă prin niște locuri, ca așa itinerariu, dar noi le-am văzut și nu are rost să ne mai ducă. Așa că o să ne oprim la Chinese Market, la Chinese Town,
să mai facem niște cumpărături pentru că e ultima zi și mâine avem zbor spre Istanbul. Am comandat și la Mac seara, n-am mai avut timp și chef să ieșim. Double cheese. Gustul e la fel la double cheese, dar ei au sandwich-urile astea ciudate. Suc, cartofi, double cheese. Pe toate astea a fost vreo 124 de lei. Am luat și niște bere. Și cu asta încheiem vizita noastră în Kuala Lumpur și ne vedem la București.